Potrivit președintelui Ștefan Miloș, șansele handbalistelor nu s-au diminuat după înfrângerea de la București, prima din acest sezon. Oficialul buzoian a spus că obiectivul trupei antrenate de Romeo Elie este clasarea pe una din primele trei poziții în ierarhia finală. În ceea ce privește pregătirea care avem acum săptămâna aceasta, este foarte dificilă pentru că ne cam combinăm cu tenisul și încercăm la o singură poartă să facem niște exerciții. Referitor la meciul de duminică, aș putea spune că e un meci foarte dificil, întâlnind prima, de fapt, cea mai bună echipă din campionat. Mă refer aici la Rapid CFR București, pentru că cam 50-60% din fostul CSM București din Liga Națională s-au transferat la Rapid București și vă dați seama că... Miloș a rămas cu un gust amar după înfrângerea de la București, acolo unde gazdelor li s-a permis un joc la limita regulamentului, în timp ce buzoiencele au fost avertizate la fiecare intervenție mai dură. Din păcate am plecat foarte timorați la acest derby prin derby. Ne-a costat foarte mult rapele 1-1 și mai ales lipsa de agresivitate în apărare. A fost un meci pe care m-a spus o întrebare la început, nu a diminuat cu nimic șansele noastre de a ocupa una dintre primele trei poziții, pentru că returul de la Buzău sperăm să fie cu totul alta. În prezent, primul loc din fiecare serie a diviziei A la handbal feminin duce în prima ligă, în timp ce ocupantele locurilor 2 și 3 vor disputa meciuri de baraj în dublă manșă cu formații din Liga Națională.